Ductil Buzău investește constant în asigurarea de condiții excelente de muncă și a unui mediu de lucru sănătos, furnizând produse de cea mai înaltă calitate datorită eficientizării activităților. Ductil Buzău a reușit să se dezvolte continuu prin inovație, competență, calitate, menținându-și poziția de lider pe piața românească și sud-est europeană de sudare și tăiere. Una din preocupările cercetătorilor din Ductil este reprezentată de conceperea, dezvoltarea și industrializarea unei noi game de consumabile de sudură, electrozi înveliți și sârmă tubulară, destinată sudării oțelurilor inoxidabile austenitice, capabile să ofere simultan atât îmbunătățirea condițiilor de lucru prin reducerea semnificativă a ratei de emisie a fumului și a concentrației de crom hexavalent din fum, cât și o comportare la sudare foarte bună, fără de care comercializarea ei ar fi imposibilă. Este bine cunoscut faptul că sudarea cu arc electric produce o serie de efecte nocive, cum ar fi radiație ultravioletă, zgomot sau emisia de fum. Cromul hexavalent prezent în fumul generat de consumabilele pentru sudarea oțelurilor inoxidabile cauzează distrugerea aparatului respirator ca urmare a inhalării fumului, având un efect extrem de dăunător asupra organismului uman. Deși în scopul păstrării sănătății operatorilor și a personalului din apropiere este obligatorie utilizarea echipamentelor de protecție individuală și a echipamentelor colective, aspirație, este evident că orice reducere a acestor efecte nocive direct la sursa generărilor, reprezentată de însăși consumabilele de sudare, va avea un impact pozitiv asupra condițiilor de lucru. Cu toate că atât principiul de formare cât și mecanismul de reducere a cromului hexavalent sunt bine cunoscute, practica a dovedit că proprietățile operaționale, comportarea la sudare, ale acestui tip de consumabile sunt total inferioare celor pe care le asigură cele folosite în mod uzual. În plus, în cazul electrozilor înveliți, experiențele trecute au demonstrat mari dificultăți în a fi produși la nivel industrial, cauzate de un proces de extrudare foarte dificil și de o slabă aderență și rezistență a învelișului acestora în stadiul final. Acestea sunt motivele pentru care acest gen de electrozi nu era practic prezent pe piața consumabilelor pentru sudare. Încă de la înființarea sa, o prioritate constantă a companiei Ductil a fost satisfacerea clienților săi prin oferirea de soluții eficiente și viabile la aplicațiile acestora. Acest lucru a fost posibil printr-un proces de inovare continuu. La începutul studiului au existat 3 obiective, necesare a fi îndeplinite de noua gamă de electrozi. 1. Emisii reduse de fum și crom hexavalent, considerabil mai mici decât tipurile standard existente pe piață. 2. Comportament de sudură egal sau chiar mai bun decât tipurile standard de electrozi, care sunt bine cunoscute și apreciate de piață. 3. O rezistență la șocuri a învelișului comparabilă sau chiar egală cu a electrozilor standard. Studii de lungă durată au demonstrat că primul criteriu se poate realiza numai prin suprimarea sau reducerea semnificativă a compușilor de sodiu și potasiu din învelișul electrozilor, în timp ce îndeplinirea celorlalte 2 criterii necesită un nivel ridicat al acestor compuși în componența învelișului. Soluția găsită pentru ca cele 3 condiții să fie îndeplinite simultan s-a bazat pe ideea că acești compuși de sodiu și potasiu, chiar și în procente extrem de mici, pot fi eficienți în a garanta proprietăți operaționale foarte bune și un înveliș robust și aderent la vergeaua metalică atunci când ei nu sunt uniform dispersați în înveliș. Metoda clasică de fabricare a electrozilor de sudură, ci distribuiți intenționat doar în anumite zone ale acestuia bine definite. Rezultatul practic al acestei soluții a fost un electrod cu înveliș dublu, pentru care au fost dezvoltate formulări, rețete separate pentru învelișurile interior și exterior, împreună cu un raport masic optim interior-exterior. Astfel s-a dezvoltat o nouă gamă de consumabile, electrozi înveliți și sârme tubulare, destinată sudării oțelurilor inoxidabile, capabilă să ofere o reducere semnificativă a ratei de emisii de fum și a concentrației de crom hexavalent în fumul de sudare. Comparativ cu consumabilele actuale, emisiile de fum au fost reduse cu aproximativ 30-40% în cazul electrozilor înveliți, respectiv 10-15% în cazul sârmelor tubulare. Concentrația de crom hexavalent existentă în fumul de sudare a fost redusă cu circa 60% pentru ambele tipuri, comparând cu consumabilele existente în acest moment pe piața de sudură. Rezultate certificate de Institutul de Sudură de la Cambridge, Regatul Unit. Coroborate, reducerea emisiilor de fum și reducerea concentrației de crom hexavalent din fum au condus la un nivel de expunere de 4 ori
electrozi înveliți, respectiv 3 ori sârme tubulare, mai scăzute pentru noua gamă Clarinox, comparativ cu consumabilile utilizate în prezent. Sârmele tubulare din noua gamă pot fi utilizate în toate condițiile de sudare, în ambele game de protecție M21 sau CO2. Noua gamă se produce la nivel industrial de Ductil Buzău și este comercializată în Europa și Statele Unite sub denumirile comerciale de Clarinox, brand Oerlikon, și Cleararosta, brand Lincoln, fiind comercializate în Europa de Vest, iar în viitor și în Statele Unite. Invenția este protejată prin brevetul european EP3 266-560B1 din 13 martie 2019. Patentul este funcțional în Austria, Republica Cehă, Italia, Polonia, Suedia, România, Germania și este în curs de înregistrare în Coreea de Sud, Brazilia, China, Japonia și Statele Unite. În acest moment, peste 2/3 din utilizatorii români folosesc produse furnizate de Ductil Buzău. În portofoliul nostru de clienți se numără cele mai importante șantiere navale, cei mai importanți jucători în domeniul construcțiilor. Experiența și inovația au făcut să rămânem lideri în domeniul sudării.